Hei, bună! Aseară Astăzi suntem cu o seară înainte de Sfântul Gabriel. Pentru cine nu mă cunoaște, sunt Bastianina și am 9 ani. Cu mine este alături nășica mea, nășicul meu, verișorul meu, tati, mami, suri, mama e, tata e, eu ne spală vasele și bineînțeles suri. Noi am mâncat, iar acum mâncăm tortul! Ia uitați! Da, vorbește pe telefon. E un tort foarte frumos. Și-l papă nășicul. Eu că e Sfântul Gabriel, nu e Sfântul Nășic. Mai e Sfântul Nășic. Ia uitați cum arată. Iar aici... Bă, ce te grăbești. Unde mai e prințesa aia? Bă, mamaie, cine e prințesa aia? Ia să țină nășicul în braț. Elsa. Bă, tati, la muncă. Putem să mâncăm pe Elsa. Iar acum... Tot ce e greu să le împiți spate. Da? Ceva. Ce este greu să le împiți spate? Ce? E bun. Hai, Tamina. Arătați farfuria mea. Cât asta? Atâta erau piuri. Atâta. De lui Cior. Două de piurită și de prezoare. Că se dăspătea prietenul cu tot. Vreau să mănânc. Bătai și mă rog. Papa. Și să dați like și să dați subscribe. Și să nu uitați să scrieți în comentarii. Pa, pa. Moșmorea.